Aici avem ajutoare. De acolo merge traseul. Și acolo mai avem două mașini care vor încerca să urce. Are 20. Hai că lasă un pic de distanță. Eventual, ales un atunci de noapte sus, dar se poate veni și mai cu viteză. Bă, ăsta poate trebuie să știi frâna. Puneam picior pe frână. Nu știu, i-a murit motorul, nu i-a dat să urce. A fost acolo un bolovan, știi? S-a tăiat. Am multe tăituri. Asta e mă duc început. Dar când îi dau de taie.
urmează partea grea din cauza bolovanilor, dar nu e foarte abruptă. Partea abruptă e chiar sus, dar acolo nu o să se niciuna. Ba, eu pot, dar cu vai. Cu ce? Mai greu. Da, da. Oricare asta intre la drum normal? Da, da. Aici ăsta. De metri. Da. Aici ai loc întors dacă se face. Acum va trebui mai bine să dai jos. Să vezi dacă nu lovesc. Și Discovery.
mai un pic și freci.